Bună dimineața, sunt Tatiana Andriești și astăzi dimineață vom lucra împreună acest ou. Este un ou de poliester, un ou de scârț, pe înțelesul nostru, pe care eu l-am îmbrăcat în punctul puf. Acesta este oul, el are o înălțime de aproximativ 6 cm, după cum vedeți, și o lățime de 4 cm. Pentru a-l îmbrăca, pentru a-l lucra, eu am folosit punctul puf și am lucrat cu firul cristal. Firul cristal este un fir mult mai subțire decât firul Bravo sau decât alt tip de fir. De aceea am ales acesta pentru a reuși să îmbrac bine oul. În funcție de mărimea ouălor pe care le aveți, eu mă refer aici mai ales la doamnele care au reușit să-și procure acest tip de ouă, puteți folosi și firul. Dacă aveți un ou mai mare, veți folosi un fir mai gros, veți lucra chiar și cu filatul acrilic în momentul în care oul are dimensiuni foarte mari. Însă pașii sunt aceiași. Apoi vom avea nevoie pentru a-l ornamenta, de pămblicuță. Eu am folosit această pânglicuță decorativă cu lățimea de 1 cm, după cum puteți vedea. Vom avea nevoie de un pic de lipici lichid. Vom avea nevoie... Eu am făcut aceste floricele din pânglicuță în câteva din tutorialele mele unde este prezentă aceasta. Am explicat modul în care se pot lucra. Dacă nu, puteți folosi floricele deja cumpărate din magazin sau orice alt tip de decorație care vă place. Apoi vom avea nevoie de acul pentru cusut lână, acul cu gaură mare, și să nu uităm, vom avea nevoie de foarfece și, bineînțeles, nu în ultimul rând, vom avea nevoie de croșet. Eu voi lucra cu croșetul numărul 2. Fiind prezentate materialele, după cum vedeți, oul poate fi pus și în picioare. El stă foarte, foarte bine singur, fără niciun fel de problemă. Eu vi l-am prezentat în felul acesta pentru a vedea modul în care este, în care se prezintă. Deci vom începe să lucrăm. Pentru a lucra aceasta vom începe în cercul magic, care îl vom lăsa un pic mai lărguț. Vom face un număr de 3 ochiuri de lanț pentru început. Primul care l-am făcut aici, deci avem 3. Acum voi lua odată firul pe croșet și voi intra în interiorul cercului și voi trage foarte bine firul în sus. Odată, de 2 ori, de 3 ori. În acest moment vom prinde firul, vom trage prin interiorul tuturor firelor, vom închide punctul și vom face un ochi de lanț de separare. Deci acesta este punctul puf. Rog să mă scuze.
așezat. În interiorul acestui cerc vom avea nevoie să facem un număr de 6 astfel de puncte. Deci voi continua. Am luat odată firul pe croșet, voi intra în interior, voi trage bine firul și voi face 1, 2, 3 și al patrulea. Acum voi trage firul, voi închide punctul și voi face un alt de lanț de separare. Pentru al doilea punct am luat firul pe croșet de 4 ori, pentru că aici la începutul rândului avem acest picioruș format din 3 ochiuri de lanț care formează exact un fir. În felul acesta vom continua, așa cum vă spuneam, și vom face un număr de 6 astfel de puncte puf. 1, 2, 3. Vom trage bine firul să aibă aceeași înălțime. A patra oară, iar acum vom închide punctul puf și vom face din nou ochiul de lanț de separare. Eu sper că reușiți să vedeți. 1, 2, 3, cel de-al patrulea, vom închide, vom face un alt de lanț de separare și vom continua cu celelalte două puncte. Deci voi face în modul în care să puteți vedea bine. Avem 1, 2, 3 și cel de-al patrulea. Închidem punctul puf, lanțul de separare, iar acum vom face ultimul punct. 1, 2, 3, cel de-al patrulea, vom închide punctul, vom face un ochi de lanț de separare, vom închide cercul magic și vom închide acest prim rând în cel de-al treilea ochi din primul picioruș pe care l-am lucrat. Vom închide cu piciorul alunecat. Eu sper să se vadă ceea ce lucrez. Acum, cu piciorul alunecat, vom intra în primul spațiu dintre primele două puncte puf. Deci, vom face piciorul alunecat, vom face din nou 3 ochiuri de lanț, iar în interiorul acestui spațiu vom face un nou punct puf. Deci am luat odată firul pe croșet, un picioruș îl avem deja. 1, 2, 3, cel de-al patrulea, voi închide, închid punctul, voi face din nou un ochi de lanț de separare, iau firul odată pe croșet, așa cum deja ați văzut,
și voi intra în interiorul celui de-al doilea spațiu și voi lucra în interiorul acestuia două puncte puf, cea de 1, 2, 3, cel de-al patrulea picioruș. Voi închide piciorușul, un os de separare, și în interiorul aceluiași spațiu voi face al doilea punct puf. 1, 2, 3 și 4. Acum voi închide, voi face o fel de separare și vom continua alternând. În următorul spațiu voi face un singur picioruș, apoi două piciorușe, un picioruș, două piciorușe, până când ajungem la capătul rândului. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Am ajuns la capătul acestui rând după ce am alternat în spații. În primul spațiu am făcut un punct puf, în al doilea două puncte, apoi din nou un punct, două. În sfârșit, am ajuns la capătul rândului cu două puncte puf în același spațiu. Am făcut o fil de lanț de separare și voi închide acest prim rând. În cel de-al treilea ochi din primul picioruș voi închide cu fir alunecat, apoi din nou cu fir alunecat. Mă voi îndrepta în primul spațiu liber dintre puncte, voi face din nou 3 osuri de lanț, 1, 2 și cel de-al treilea. După care, acum vom lucra în mod invers. Dacă celălalt rând, în primul spațiu, am lucrat doar un punct puf, de această dată vom porni cu două puncte puf în primul spațiu. Deci, un picioruș îl avem deja format, am luat firul odată pe croșet, al doilea, treilea și cel de-al patrulea. Vom întinde bine firul întotdeauna. Am închis punctul, fac ochiul de lanț de separare și în interiorul aceluia spațiu voi face cel de-al doilea punct puf. Odată, de două ori, de trei ori, de patru ori. Voi închide punctul, voi face o fil de lanț de separare, iar în următorul spațiu voi face doar un singur puf. Avem 1, 2, 3, cel de-al patrulea, vom închide punctul, voi face o fil de lanț de separare și mă voi deplasa în următorul spațiu unde voi lucra două puncte puf. În felul acesta, alternând într-un spațiu un punct în următorul două puncte, vom încheia rândul. Noi ne întâlnim la capătul acestui rând. Am ajuns și la capătul acestui rând. Așa cum vă spuneam, în fiecare spațiu dintre ochiurile puf lucrate în rândul anterior, trebuie să lucrați în primul spațiu două puncte puf, în următorul 1, 2, 1, iar aici la urmă, chiar dacă vă ies două puncte puf în același spațiu, nu trebuie să vă preocupați. În felul acesta, lucrând, noi dăm lărgime lucrului.
și vom putea îmbrăca oul de poliester. Am ajuns și la capătul acestui nou rând. Voi închide din nou în cel de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș. Voi închide cu piciorul alunecat, ca de fiecare dată. Pentru că eu lucrez strâns și vedeți că foarte greu scot croșetul. Apoi, din nou, cu piciorul alunecat, mă îndrept în primul spațiu. Aici, acest rând, vom lucra pentru început din nou cele trei ochiuri de lanț. Eu sper foarte mult că se vede ceea ce lucrez. După care, în fiecare spațiu vom lucra un singur punct puf, separat de un ochi de lanț. Deci am un picioruș, al doilea, vom trage bine firul întotdeauna, cel de-al treilea, cel de-al patrulea, vom închide punctul, vom face un ochi de lanț de separare, ne vom îndrepta în următorul spațiu, unde vom face din nou un singur punct. 3, 4, 5. Voi face ochiul de lanț de separare și, continuând cu următorul spațiu, voi face din nou un singur punct puf. Deci, în fiecare spațiu vom face un punct puf separat de un ochi de lanț. În felul acesta vom încheia și acest nou rând. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând pentru a continua. Am ajuns la capătul acestui rând. Am făcut ochiul de lanț de separare. Acum voi închide, ca de obicei, în cel de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș cu piciorul alunecat. Mă voi deplasa în primul spațiu cu piciorul alunecat. Voi face cele trei ochiuri de lanț, 1, 2, 3, care va ține locul unui picioruș și voi continua să lucrez. Al doilea picioruș, considerând și primul, cel de-al treilea, cel de-al patrulea. Am făcut deja primul nostru punct, l-am închis și vom trece în următorul spațiu, de data aceasta fără să facem ochiul de lanț de separare. Deci vom lucra fără ochiul de lanț de separare. 1, 2, 3, și cel de-al patrulea voi închide și fără lanț de separare voi intra în următorul. În felul acesta vom lucra întregul rând. 3, cel de-al patrulea. Întotdeauna trebuie să fiți atente, să trageți bine firul, să fie la aceeași înălțime, pentru a ieși în mod corect lucrul. Și continuăm astfel pe parcursul întregului rând. Noi ne întâlnim la sfârșitul acestui rând. Am ajuns la capătul acestui rând, unde am lucrat un punct puf în fiecare spațiu, fără ochiul de lanț de separare. Acum voi închide în cel de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș. Voi închide cu piciorul alunecat și vom tăia firul, pentru că va fi nevoie să lucrăm două jumătăți de ou, să spunem așa,
și veți vedea imediat de ce. Deci am închis prima parte. Aceasta va fi partea de jos. După cum vedeți, va intra aici exact. Așa. Vedeți că suntem la jumătatea oului. Bineînțeles, pirele le vom ascunde. Însă, aici, în vârf, oul este mai ascuțit. Deci, ca diametru, este mai mic decât partea inferioară. Și va trebui să lucrăm a doua jumătate. Cea de-a doua jumătate o vom lucra în felul următor. În același cerc magic, vom începe din nou cu un număr de 3 ochiuri de lanț. Unu, al doilea și cel de-al treilea, care va ține locul primului picioruș. Apoi vom face 2 3 4. Vom închide punctul puf . Vom face ochiul de lanț de separare și vom continua. De data aceasta lucrăm doar 5 astfel de puncte. Dacă am început cu 6 la prima jumătate, la a doua jumătate începem cu 5 puncte puf. Deci veți lucra singure alte 4 astfel de puncte. Iar noi ne întâlnim când vom termina acest rând. Am ajuns la capătul rândului. Am făcut, după cum vedeți, 5 puncte puf. Voi închide cercul magic. Voi închide rândul, ca de obicei, în cel de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș. Voi închide cu fir alunecat. Cu fir alunecat mă voi îndrepta în următorul spațiu. Voi face 3 ochiuri de lanț, care vor ține postul primului picioruș. Voi face din nou 2 cel de-al patrulea, voi închide punctul puf, voi face un ochi de lanț de separare, iar în următorul spațiu voi face din nou ca în partea inferioară 2 astfel de puncte puf. Și vom alterna exact ca la prima parte, într-un spațiu un punct, în celălalt spațiu liber 2 puncte. Deci vom repeta practic primul rând din partea inferioară. Am făcut aici primul punct, voi continua cu cel de-al doilea. În interiorul aceluiași spațiu, 3, cel de-al patrulea, voi închid punctul puf, fac ochiul de lanț de separare și vom continua în următorul, cu un punct puf, apoi 2 puncte, până la sfârșitul rândului. Noi ne întâlnim la sfârșitul acestui rând. Iată, la sfârșitul acestui nou rând, am făcut ochiul de lanț de separare. Voi închide ca de obicei, în cel de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș. Voi închide cu piciorul alunecat. Cu piciorul alunecat mă voi îndrepta în primul spațiu dintre punctele noastre puf.
Voi face din nou 3 ochiuri de lanț și voi continua făcând primul punct. Vom închide, vom face ochiul de lanț de separare și în interiorul aceluiași spațiu vom face cel de-al doilea punct. 1, 2, 3, 4. De punctul puf, voi face ochiul de lanț de separare, mă voi îndrepta către următorul spațiu liber și voi face doar un singur punct. Astfel vom alterna pe parcursul acestui rând, într-un spațiu vom face două puncte puf, în următorul un punct puf. Și vom continua astfel până la capătul acestui rând. 2, 3. Cel de-al patrulea voi închide, face ochiul de lanț de separare, iar în următorul vom lucra din nou două puncte puf, un punct, astfel până la capătul rândului. Noi ne întâlnim la capătul acestui rând. Am ajuns la capătul acestui nou rând, vom închide ca de obicei cu piciorul și alunecat. Eu nu știu cum este acasă la dumneavoastră, însă la mine este foarte frig. Eu aici mă congelez de fiecare dată când fac un tutorial. Și vom începe un nou rând. Deci voi lucra 1, 2, 3 ochiuri de lanț în interiorul primului spațiu. Așa. Și voi face 2, 3, 4, un punct puf, îl voi închide, îl face ochiul de lanț de separare și din nou în același spațiu voi face un nou punct. 1, 2, 3, îl voi închide, voi face ochiul de lanț de separare, în următorul spațiu voi face doar un singur punct puf, 1, 2, 3, 4, voi închide totul. Ochiul de lanț de separare, în următorul spațiu voi face două puncte puf, apoi un punct, două puncte, un punct, astfel până la capătul rândului. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Am ajuns la capătul acestui rând, vom închide ca de obicei în cel de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș, vom închide cu piciorul alunecat. Din nou mă încălzește pentru că lucrez strâns. Cu piciorul alunecat mă voi îndrepta în primul spațiu liber dintre punctele puf. Voi face din nou 3 ochiuri de lanț și voi continua făcând primul punct, 1, treilea și cu primul avem 4 piciorușe, voi închide punctul puf. De data aceasta voi trece în următorul spațiu fără ochiul de lanț de separare. Deci exact cum am făcut la prima parte a oului. Dăm 1, 2, 3, 4,
inutile punctul. Și vom trece în următorul spațiu fără punctul de separare. Ne întâlnim la capătul rândului. Am ajuns și la capătul acestui ultim rând, unde în fiecare spațiu am lucrat un punct puf fără ochiul de lanț de separare. Acum voi închide ca de obicei în cel de-al treilea ochi din primul picioruș. Voi închide cu piciorușul alunecat. Voi lăsa o bucată mai lungă de fir și voi închide lucrarea. Între timp, eu am ascuns capetele de fire de la cealaltă jumătate de ou și de aici, din mijloc. Acum vom coase cele două părți. Și această parte, pe care abia am terminat-o, o voi pune aici deasupra, pe ou și voi începe să cos, unind cele două părți între ele. Până intru în primul. Vom coase încet, încet, de o parte și de cealaltă, unind cele două jumătăți de ou. În felul acesta vom forma un întreg. După cum vedeți, lucrul în sine nu este foarte greu. Acest tutorial, din nou, este adresat doamnelor începătoare, doamnelor care nu au o mare experiență. În felul acesta pot lucra și pot face ceva frumos și, bineînțeles, acest model este ușor de executat. Îl puteți lucra în diferite culori, în culorile de care dispuneți și așa cum vă spuneam la început, grosimea firului variază în funcție de mărimea oului pe care îl aveți. Dacă oul este mai mare decât acesta pe care îl îmbrac eu acum, puteți să folosiți un fir mai gros, firul acrilic, vă recomand pentru un ou mai mare. Dacă nu lucrați exact ca și mine, cu firul cristal, sau chiar și cu firul Bravo. Important este să păstrați exact ordinea pe care am lucrat-o eu. Nu are importanță dacă la sfârșitul rândului veți avea unul lângă altul două în spații, mă refer, câte două puncte puf. Important este să păstrați modelul pe care vi l-am prezentat astăzi și vedeți că rezultatul se vede. Încet, încet ajung la capăt cu cusutul. Mie îmi tremură mâinile de frig. Vreau să vă spun că picioarele mi-au înghețat. Nu știu de ce este atât de rece în această perioadă. Acum 2 zile chiar am avut câțiva fulgi de zăpadă, lucru puțin obișnuit în această parte de Italia unde lucrez eu. Și am ajuns, după cum vedeți, la sfârșitul, aproape la sfârșitul lucrării. Acum voi închide de voi face un nod sau două aici ca să dăm stabilitate lucrării.
Mari. Firul. Acest tac pentru cursul trână nu este foarte ascuțit. Nu știu de ce. Dar în sfârșit, important este că reușesc să realizez lucrările pe care le doresc și să cost ceea ce am nevoie. Deci, după cum vedeți, acum se prezintă în acest mod. Pentru a masca un pic această cusătură, să spunem, locul unde am îmbinat cele două jumătăți, după cum ați văzut la celălalt ou, eu am folosit pămblicuța. Voi aplica și de această dată direct pe ou aici. Voi pune un pic din lipiciul lichid. Nu foarte mult. Atât o porțiune, doar ca mă ajute să lipesc pămlicuța și voi presa un pic să se lipească. Voi merge de jur împrejur. Ah, mă alunecă. Trebuie să mai am un pic de răbdare. Felul acesta. Voi merge de jur împrejur, încet, încet. Până când voi ajunge din nou aici, da. Început, voi scurta pămblicuța. Voi aplica din nou un pic de lipit și lichid pentru a completa rândul. Voi ține un pic apăsat să facă priză, să se lipească. Iar aici deasupra voi aplica o mică floricică pe care am lucrat-o eu, așa cum vă spuneam. În câteva din tutorialele mele veți găsi modul în care să lucrați aceste floricele din panglică de mătase. Dacă nu, puteți folosi foarte bine floricele sau diverse aplicații pe care le găsiți în comerț. Am aplicat aceasta. Acum voi face o nouă pânglicuță pentru a decora vârful oului. Îmi voi lua o măsură cam cât consider eu. Și aici din nou vom ajunge la acel mod în care vă arătam cum să facem pânglicuța perfectă fără să ne chinuim prea mult. Am pus în felul acesta panglica, cum vă spuneam, de unde vin eu, din Moldova, se spune panglica, de aceasta de multe ori
folosesc acest termen, chiar dacă știu că nu este corect gramatical, însă obișnuința, știți cum este. Voi ține un pic presat să se lipească, după care voi întoarce pe partea cealaltă. Voi pune din nou un pic din lipiciul lichid. Și acum, în mod egal, fii atentă, voi lipi partea din spate cu cea din față. În felul acesta. Vom obține pânglicuța perfectă. Voi ține un pic presat să se lipească, pentru că altfel riscăm să se despacă pe lucru. Mi-a rămas și un pic de oja aici, dar va fi acoperit. Voi aplica aici în vârful oului un pic de lipit. Voi aplica fundița. Iar peste fundiță voi pune din nou o floricică, trandafiraș pe care l-am lucrat eu. Așa cum vă spuneam, pentru a decora, totul este la alegerea dumneavoastră. Eu le lucrez în modul meu, le decorez după placul meu și după modul în care apoi le voi utiliza. Pentru că această săptămână nu, dar săptămâna viitoare vom începe să facem aranjamentele. Acesta este oul pe care am vrut să vi-l prezint astăzi. Sper că tutorialul v-a plăcut, sper că a fost pe înțelesul dumneavoastră. Vă rog să dați un like, să dați un comentariu la acest tutorial. Dacă din întâmplare priviți acest tutorial sau un alt tutorial al meu și vă plac, vă rog să vă înscrieți pe canalul de YouTube, totul este gratuit, nu vă costă nimic. Îmi face mare plăcere să lucrez pentru dumneavoastră și cu dumneavoastră. De aceea, un ultimul timp mă adresez foarte mult doamnelor începătoare și sunt foarte mulțumită când dintre dumneavoastră îmi scrieți că ați lucrat odată cu mine, că ați reușit să faceți aceste lucrări. Eu vă doresc o zi frumoasă, sunt Tatiana Andrieș și vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră și aștept like-uri și comentarii. O zi bună tuturor!